Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă vom arăta cum puteți să aveți toate skin-urile tot deblocat în Stumble Guys. Intrați aici, scrieți Stumble Guys Hack aici. Dați pe ăsta cu roșu aici, așa. Dați mai jos un pic, dați download APK. Și dați pe prima aici. Așteptați un pic. Dați download APK. Așteptați un pic acolo. Dați deschideți. Actualizați. Bine, voi nu o să trebuiască, cred. Imediat. Hai mă odată. Dați gata. Bun. Și acum intrăm în meci. Bun. Și uitați. De aici aveți toate astea. De exemplu, eu apăs aici. Am toate astea. Pot să fac și room. De aici pun ce mă apăreau, aici codul, cât play și cât calificat. Enable și vă descurcați voi, puteți să vă... Și vom juca, să zicem, cu piratul de gol. Bun. Și-a picat jungle roll. Bun. Să-mi văd că v-ați avut cu bot. Așa am văzut. Am uitat să vă spun numele din nou. Mi-a dat ce și așa puteți să vă uitați Stumble Guys cu mod. Ăsta a fost episodul, dați un like, abonați-vă și pa!